Vezi câte povești de viață impresionante. Și când te uiți la oamenii ăștia la televizor și de multe ori zici, a, ce bine de ei, cât de bogați, cât de fericiți. Cariere. Exact, adică... Nu că nu e așa, dar trebuie să ne uităm puțin și în spate. Noi nu am zis că n-ar fi așa, că n-ar fi bani, într-adevăr, slavă Domnului, munciți, că n-ar fi... Dar sunt multe E o lucruri. meserie mult mai frumoasă ca multe altele. Asta trebuie să recunoaștem. E frumos să vii la televizor, să te machiezi, să te îmbraci frumos, să spui niște lucruri despre oameni, dar când începi să le descoperi poveștile, e destul de trist. Tot despre o poveste tristă vreau să-ți spun acum și ție și celor de acasă și vreau să urmăriți acest material și să vedeți cum un campion, în adevăratul sens al cuvântului, de multe ori are și povești care îl pot dărâma sau care nu îl pot dărâma. Urmăriți material. – 28 de victorii, nici o înfrângere și niciun egal. Primul boxer român campion mondial la profesioniști. După ce a reușit să pună la pământ nume grele ale boxului mondial, Mihai Leu duce acum cel mai greu meci din viața lui, cel împotriva cancerului. Sfârșitul lui 2014 a fost unul dificil pentru marele campion. În noiembrie a primit cumplitul diagnostic. Familia și prietenii au primit vestea ca o lovitură. Sportivul în vârstă de 45 de ani nu și-a pierdut credința și înainte de Crăciun s-a lăsat pe mâna medicilor care i-au scos tumora. Operația a trecut, chimioterapia a rămas. În ultimele săptămâni, mai mult ca oricând, a înțeles că familia este cel mai important lucru pentru el. Iar azi, campionul Mihai Leu continuă lupta. Continuă lupta, flancat, strâns de aliați, de prieteni, de oameni care îl iubesc cu adevărat. Mihai Leu. Tu ce faci? Dialog, te rog. Am văzut împreună un filmuleț destul de emoționant despre lucrurile prin care ai fost nevoit să treci în ultimul timp. Tot a început anul trecut, în noiembrie, din senin. O simțeam așa, am avut ceva probleme în timp, dar probabil fiind învățat să fac sport, n-am avut niciodată probleme medicale, chiar nu m-am gândit că pot să am ceva. Și să spun sincer, nu știu, nici n-am prea povestit cu nimeni. Sincer, normal că mulți prieteni mi-au reproșat de ce nu le-am spus și lor de problemele pe care le am sau că trebuie să mă operez, dar pur și simplu, nu știu, așa am fost învățat să, nu știu, să lupt singur până la capăt. Dar sincer, îți spun, aș fi vrut să nu știe nimeni, dar, mă rog, asta e viața și... Cineva din anturajul tău o fi crezut că e mai bine pentru tine să fii înconjurat cu mai multă atenție, mă gândesc. Probabil, oricum, ți-am spus, mi-am dat seama că am foarte mulți prieteni și au fost foarte mulți oameni care au și venit la mine, au fost alții care, nu știu, mi-au dat telefon sau mi-au trimis mesaje și adevărul că mi-a dat foarte multă încredere și atmosfera asta din jurul meu. Spuneai că primele semne apăruseră de o vreme. De ce insist la primele semne? Pentru că foarte mulți dintre oamenii care ne urmăresc au senzația că sunt de oțel și că dacă îi doare pe aici, pe acolo, ar fi bine să o lase așa, că până mâine trece. Dacă mâine se repetă, poi mâine se repetă, la un moment dat ar trebui să spui probleme. Da, să știi că am foarte mulți prieteni și oameni care au auzit despre asta și acum se duc să-și facă analizele. Exact. Și cred că este foarte bine. Adică și eu, probabil, dacă aș fi tratat mai serios această problemă,
nu ar fi devenit o problemă atât de mare. Dar cred că ce este important în viață, oricum timpul nu mai putem să-l dăm înapoi. Sigur. Este important să învățăm din greșeli, este important totdeauna să tragi niște concluzii și să nu mai faci aceeași greșeală. Cum a început, de fapt, toată povestea? Ce ați simțit exact? Sau de la ce a plecat toată... Pur și simplu simțeam așa niște înțepături în zona stomacului. Voi fi mâncat ceva. Da, exact, așa. Voi fi m-am și dormit gândit. calm. Da, da. Și dar tot văzând că tot persistă, după un anumit Românește. timp, am zis că stai puțin că nu este chiar ceva poate foarte ușor. M-am dus la doctor, m-am dus la un doctor la Hunedoara prima dată. Doctorul și-a dat, chiar un doctor foarte tânăr, Circu Adrian se numește, dar și-a dat seama foarte repede despre ce este